Bună ziua, sunt Anca Nistoroiu și mă bucur foarte mult și vă mulțumesc că suntem iar împreună la meditațiile noastre. Suntem deja la a patra meditație cu privire la abundență și bogăție și la posibilitatea noastră de a crea abundență și bogăție și flux de abundență și bogăție în jurul nostru și în societatea în care trăim. Am găsit astăzi un articol foarte interesant al unei americance, Natalia Grace, și voi porni de la convingerile pe care ea le-a regăsit în cazul persoanelor bogate. Și printre limitările pe care ea le-a găsit la persoanele care trăiesc în sărăcie, sunt limitările create de convingerea că lucrurile trebuie să stagneze, să fie tot timpul la fel. Și ea spunea că mentalitatea este cea mai puternică frână în calea abundenței în viața oricui. Și povestește, bineînțeles, în acest articol cum a mers la unul din colegii ei de clasă și a regăsit o canapea pe care stăteau inclusiv atunci când erau mici. Și faptul că acea persoană nu și-a permis să aibă fluxul de numerar care să o sprijine, să cumpere lucruri noi, i-a dat foarte mult de gândit. I-a arătat în primul rând faptul că persoanele care trăiesc în sărăcie văd stagnarea și a rămâne în același loc, a nu schimba nimic în viață, este unul dintre lucrurile cele mai puternice, care le ghidează cel mai mult. Bine, fiecare dintre noi, în funcție de perioada în care ne-am născut și cum a fost mediul familiar din momentul în care ne-am născut și cum a fost societatea din perioada respectivă, avem un fel de obicei de a ne reîntoarce la tradiții, de a păstra tradiția, dar ea vorbește un pic, ea merge un pic mai departe și ea vorbește despre faptul că persoanele respective pur și simplu nu-și dau voie să schimbe. Consideră că dacă schimbă această rutină nu mai pot trăi. Și pe acest aspect o să vreau să lucrăm, da? Suntem deja în planul 7 și cerem, pentru a nu uita mai târziu, cerem să se extragă obligația de a trăi în aceeași rutină toată viața, de a nu schimba nimic în jurul nostru și de a păstra lucrurile exact așa cum ne-am obișnuit, da? La nivel de bază, genetic, sufletez să fie rezolvat la nivel istoric și să transforme, știu cum, am dreptul, merită, mi este permis să fiu confortabil atunci când schimb lucrurile. Trebuie să vă spun că inclusiv la mine am observat foarte des obișnuința de a nu folosi pentru mine, de a nu cumpăra pentru mine lucruri noi. Este o foarte mare deficiență, este denumită sindromul cenușăresei în psihoterapie și această obișnuință te face pe tine să nu ai idei de a merge înainte. Și, bineînțeles, și te face pe tine să te deresponsabilizezi în viața ta și, în primul rând, să trăiești așa într-o deziluzie, în primul rând, și pe acestea vreau să le ștergem și să le curățăm, într-o deziluzie și nu doar deziluzie, ci într-o dependență, atât financiară cât și emoțională, legată de mediu. Acest lucru creează o lipsă a fluxului abundenței foarte, foarte mare.
Și faptul că nu te obișnuiești în a-ți aloca o sumă de bani pentru tine și pentru transformarea ta și pentru schimbarea ta, considerând că oricum lucrurile rămân tot acolo. Ei, nu rămân tot acolo. Asta vă spun din experiență. Face să nu meargă fluxul acesta energetic, pentru că faptul că păstrezi în casă obiecte foarte vechi, obiecte care, chiar dacă sunt folositoare, sunt vechi, ai amprenta acestui lucru că tu nu meriți. Și atunci, cu amprenta nu merit, nu am dreptul, nici idei multe nu meriți să le ai și nu le creezi în mintea și în fluxul tău. Cu cât te racordezi mai mult la nou, cu atât îți aduce în viața ta mai multă abundență. Deci vom lucra și pe extragerea obligației de a ne racorda doar la vechi și de a nu curăța și de a nu aduce în viața noastră abundența care e legată de nou, da? Următorul aspect pe care vom lucra și care mie mi s-a părut foarte interesant, v-am spus, pornesc de la opiniile unei persoane care a studiat mentalitatea, zice, a persoanelor sărace, și este vorba de filistinism. Așa este denumit în articolul respectiv aspectul, și anume, eu chiar dacă am tocmai ce am cumpărat niște haine noi, le port tot pe cele vechi, pentru început, ca să nu le stric și să le păstrez de bune pe astea vechi, pe astea noi, și deja le port pe cele noi doar când deja au ieșit din modă. Și o să observați că foarte mulți dintre noi, cei care am trăit în comunism, avem acest obicei. Și nu este legat de perioada dinaintea celor două războaie, ci este legat de obiceiul nostru de a păstra lucrurile până nu le mai putem folosi. Și asta, potrivit, v-am spus, Nataliei Grace, oprește bogăția și fluxul de abundență. Sau un alt aspect care e legat de același lucru, și anume mi-am cumpărat, să spunem, niște pahare noi, frumoase, minunate. Bineînțeles că eu le folosesc tot pe cele vechi, care poate s-au ciobit un pic și care ar trebui poate să le păstrăm și să le folosim doar la nevoie, dacă simțim nevoia să le păstrăm, dacă nu, să le dăm din casă. Acesta este un alt aspect care duce la lipsă de abundență. Deci acest obicei de îmi cumpăr ceva și folosesc peste 100 de ani, creează lipsă de abundență. Alături de ce v-am spus mai devreme, și anume sindromul cenușăresei. Sindromul al cenușăresei, care poate apărea, așa cum a spus Natalia Grace, în situația în care, să spunem că facem o casă nouă, frumoasă, minunată, pe copii, nevoile personale, nevoile fiecăruia dintre noi, le neglijăm. După aceea ne întrebăm, bineînțeles, dar de ce îi supăra copilul meu că m-a sacrificat pentru el? Oare? Alături de faptul că această energie a sacrificiului dată peste un copil, dată ca energie unui copil, nu se simte bine. Eu m-am sacrificat să avem casă, de ce nu iubești această casă? Eu m-am chinuit să am această casă, de ce nu iubești? Păi atâta timp cât tu ai ținut respectivul copil toată copilăria, cu toată perioada lui
de creștere, de formare, când iubește lucrurile noi, când știe ce înseamnă să te bucuri de lucruri noi. Tu l-ai ținut doar cu haine din vecini și cu papuci luați de la verișori și cu mai știu eu tot felul de lucruri de genul ăsta, și ca să mai faci o economisire numai bună, să spunem că l-ai trimis la copii, la bunici și l-ai ținut toată copilăria acolo, e normal copilul respectiv să aibă o problemă în a-și exprima, dacă e vorba de femei, feminitatea, nu? E normal ca să nu-l mai intereseze mai târziu cum se îmbracă sau cum nu se îmbracă. Nu este același lucru cu a-i acorda atenție, și atenție înseamnă vrei să-ți cumpăr, nu vrei să-ți cumpăr, vrei să fim împreună în perioada respectivă, nu peste are copilul 45 de ani și tu, hai mamă să-ți iau nu știu ce. E bun și atunci dacă, să spunem că trece printr-o problemă financiară copilul, dar la 45 de ani își poate exersa singur nevoile, își poate regla singur nevoile și e bine să-l lași să-și acopere singur nevoile. În schimb, la 12 ani, faptul că alegeți împreună o pereche de pantofi, alegeți împreună o rochiță, alegeți împreună un tricou pentru băieți sau alegeți împreună jucăriile cu care, să spunem, de care au parte. Bine, acum e vorba mai mult de gadgeturi, dar le faceți împreună și le acordați atenție și sunteți simpatici unul față de celălalt. Nu în exces, bineînțeles, în momentul în care ce își dorește copilul e mult peste posibilitățile financiare, îi spuneți, dar nu, doar știi că nu îmi pot permite. Nu în modul acesta, pentru că creați același mod de decalaj energetic cu privire la abundență. Pur și simplu, lipsa de abundență se învață și să știți că lipsa aceasta de abundență se învață inclusiv în România, inclusiv în familiile bogate. Când părinții simt nevoia să demonstreze că fac foarte multe pentru copiii lor, scot ochii copilului pentru fiecare leuț pe care îl dau și acest lucru este iar un decalaj energetic cu privire la abundență și un decalaj energetic cu privire la a-și exprima propria opinie. Ori dacă nu suntem în propria opinie, în propria putere, în viața noastră, este clar că nu avem cum să trăim în abundență. Deci asta vreau să țineți minte. Abundența este un lucru simplu de trăit, numai că trebuie să-l învățăm. Și abundența este foarte simplu de adus în viața noastră, numai că trebuie să recunoaștem și să admitem că a fi în abundență, a fi în fluxul nostru creativ, înseamnă și a exprima punctul nostru de vedere, a exprima ce suntem noi în plus sau ce nu suntem. Și Natalia Grace spune că pur și simplu oamenii săraci sunt săraci și pentru a se deresponsabiliza cu privire la a exprima punctul lor de vedere. Un alt lucru pe care bazează ea lipsa de bani, lipsa de abundență, este cel despre care v-am tot vorbit, și anume că subconștientul, programarea subconștientă a persoanei respective este programarea spre sărăcie. Programarea spre a nu cumpăra lucruri noi, spre pot trăi
cu o lingură și atât, și cu o singură, un singur castron și atât, că îl spăl și gătesc acolo iar. Acest mod de a privi lucrurile, chiar dacă e vorba despre un oarecare jurământ pe care ți l-ai făcut, să spunem, așa cum am regăsit eu la persoane care au venit la mine în clasa 1-a, a 2-a, când am citit poveștile alea minunate cu privire la copiii care ajută pe toată lumea, care nu cer mult părinților, care, obișnuindu-se să nu ceară mult părinților, nu cer nici de la viață și la un moment dat nici nu mai știu ce vor de la viață. Asta este în plus, nu era în niciuna din cărțile pe care le-am citit noi în copilărie, dar trebuie să recunoaștem că fiecare dintre noi am luat un fel de obligație de a ne mulțumi cu foarte puțin, de a nu avea curajul să mergem prea departe, pentru că pur și simplu însemna să supărăm pe cineva. Că, așa cum se spune, la un moment dat, a te afirma, a-ți pune limitele, a vorbi despre tine, înseamnă, bineînțeles, a nu mai fi neapărat aprobat. Cel în fața căruia te afirmi poate fi sau nu poate fi de acord cu tine. Și dacă sistemul lui de valori, sistemul lui de opinii îmi pare a fi în neconcordanță cu ce spui tu în momentul ăla, doar pare a fi, că nu întotdeauna este chiar în neconcordanță. Deci asta aș vrea să rețineți. Nu întotdeauna ce credem noi că ne deranjează e într-adevăr ce ne deranjează. Și neconcordanța aceasta cu un punct de vedere, când e luată prea în serios, duce la mult prea multă suferință și mult prea multă durere, care nu prea are nu prea merită trăită pe această planetă, că nu o să trăim 1 miliard de ani, sau dacă trăim, probabil că nu în această viață, ci însumând mai multe vieți, așa cum consideră budiștii, sau în alte modalități, în același timp mai multe vieți, lucruri asemănătoare de care suntem sau nu suntem conștienți. Și acum vom începe meditația noastră de Theta Healing, prin care vom extrage fiecare dintre convingerile pe care le-am găsit la această autoare americană, Natalia Grace, și care mie mi s-au părut relevante pentru fiecare dintre cei cu care am lucrat, și e bine să le ascultați și dumneavoastră, așa cum v-am rugat, timp de 52 de ori, 52 de zile, și veți observa schimbările. Sunt absolut convinsă, mulți dintre dumneavoastră mi-ați transmis, mai ales pe privat, pe Facebook, sau mi-ați dat câte un telefon și mi-ați povestit cum lucrurile s-au reglat în viața dumneavoastră, atât cât ați fost de acord să schimbați și atât cât ați fost de acord să transformați la fiecare dintre voi, dar fiecare dintre voi lucrând ați ajutat, bineînțeles, și întreg subconștientul colectiv să se transforme. Și acum simțim cum urcă energia pământului prin tălpile picioarelor. Conștiința noastră iese prin chakra coroană. Suntem dincolo de univers, dincolo de lumine mai deschise, mai întunecate, mai deschise, mai întunecate. Suntem în energia capa a legilor și de acolo, printr-un triunghi de lumină alperlată, suntem în al 7-lea plan al existenței. Și acolo facem cererea. Doamne, Doamne, fie ca să primesc încă o dată definiția și sentimentul de abundență, să
să știu cum se simte, că am dreptul, că merit, că mi este permis și deja se întâmplă să trăiesc în abundență. Doamne, Doamne, fie ca să primesc definiția și sentimentul afirmării de sine, să știu cum să simte, că am dreptul, că merit, că mi este permis și deja se întâmplă. Să afirm cea mai înaltă vibrație a mea și să aduc în lume cea mai înaltă vibrație posibilă a mea. Doamne, Doamne, fie ca să primesc definiția și sentimentul creativității, să știu cum se simte, că am dreptul, că merit, că mi este permis și deja se întâmplă. Să aduc în lume ceva creativ, să imaginez ceva minunat și să primesc abundență împreună cu acest ceva. Doamne, Doamne, fie ca să primesc definiția și sentimentul de putere, să știu cum să simte, că am dreptul, că merit, că mi este permis, să-mi exprim propria putere și ceilalți să accepte puterea mea în cel mai bun și mai elevat mod posibil. Să se extragă în același timp și obligația de a crea blocaje în exprimarea puterii prin lipsă de bani, lipsă de abundență, lipsă de bucurie, lipsă de înțelegere. Și acum, fie ca să se extragă convingerea trebuie să păstrez lucrurile vechi. Trebuie să renunț la a-mi face pe plac, la a cumpăra lucruri pe noi. Trebuie să folosesc prima dată lucrurile vechi, nu lucrurile noi. Trebuie să îmi exprim nu feminitatea. Trebuie să am grijă de mine, nu. De la nivel de bază, genetic, sufletesc, să fie rezolvat la nivel istoric și să transforme, știu cum, am dreptul, merit, îmi este permis și deja se întâmplă să trăiesc în abundență, să am grijă de mine, să fiu minunată, să știu cum se simte, să fiu în propria mea abundență și bucurie. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine, vă mulțumesc că sunteți alături de mine și acum cerem divinității să fim curățați de orice energie negativă într-un jet de lumină și îl vedem sau îl simțim, jet de lumină sau de apă, pentru fiecare dintre noi. Cerem ca toate aceste convingeri despre care am vorbit să fie curățate nu numai de la fiecare dintre noi, ci și de la subconștientul de grup. Și ne reîntoarcem prin chakra coroană, în centrul pământului și înapoi până în chakra coroană. Mulțumesc! S-a împlinit și așa este. Sunt Anca Nistoroiu, vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine. O zi minunată!